Comunicarea, înțeleasă ca schimb de mesaje și informații între oameni, se reformulează. Oamenii nu se mai conectează doar între ei, ci și cu diverse dispozitive smart. La limită, am putea spune că uneori pare mai puternică această din urmă conectare decât cea cu oamenii. Platforme, software-uri care facilitează colaborarea, aplicații sau portaluri dau acces la informație după preferințe. Pentru companii este o provocare să țină pasul cu acest ritm alert de schimbare, dar pentru funcția de audit este o oportunitate de a crește transparența, de a îmbunătăți evaluarea riscurilor, de a automatiza procesele manuale și, în final, de a îmbunătăți calitatea auditului. Companiile pot beneficia de auditul transformat digital făcând următorii pași. Colectarea de date contabile mai aprofundate care să poată fi monitorizate prin controale de prevenție a fraudei și să permită îmbunătățirea proceselor de raportare financiară. Analiza completă a registrului contabil nu este utilă doar pentru identificarea tiparelor și abaterilor, ci și pentru sublinierea proceselor prin care trece personalul atunci când înregistrează tranzacțiile financiare. Extinderea scopului de utilizare a datelor în format digital pentru a fi incluse în auditul digital. Contracte, garanții și date referitoare la provizioane pentru evenimente viitoare, aducerea acestor informații digitale în sfera aplicațiilor de audit ajută la îmbunătățirea calității proceselor și oferă o bază îmbunătățită pe care auditorii pot face analize. Transferul informațiilor de la echipa financiară către cea de audit. Când informațiile sunt partajate în mod sigur și eficient printr-o platformă de audit complet digitală, procesul de audit se va desfășura mai lin și calitatea auditului va fi îmbunătățită. Echipa financiară a companiei va evita de asemenea duplicarea eforturilor și va economisi timp pentru susținerea cu date a misiunii de audit, deoarece diferitelor persoane nu li se va cere să furnizeze aceleași informații. Punerea la dispoziția auditorilor a unui volum crescut de date. Deoarece auditorii pot utiliza acum instrumente de analiză pentru a testa seturi de date întregi, pe lângă faptul că se bazează pe tehnicile de eșantionare folosite în trecut, aceștia pot apela la această abundență de informații pentru a identifica modele sau tendințe semnificative sau neobișnuite, precum și alte oportunități și riscuri. Provocările pentru implementarea unui audit digitalizat sunt lipsa încrederii. Unele organizații pot fi reticente să partajeze informații cu auditorii lor printr-o platformă online. Acest lucru se poate datora lipsei de familiarizare cu platforma de audit, îngrijorări cu privire la modul în care vor fi utilizate informațiile sau preocupări cu privire la securitatea datelor. Securitatea slabă a datelor. O conectivitate mai mare în cadrul auditului poate expune companiile la probleme de protecție a datelor și de reglementare a securității. Companiile ar trebui să fie atente la datele pe care le partajează cu auditorii lor și să se asigure că aceste date sunt prelucrate și stocate în mod corespunzător. Sisteme depășite. Sistemele de IT învechite pot împiedica o companie să profite din plin de un audit conectat digital. Unele date relevante pentru procesul de audit s-ar putea să nu fie disponibile într-un format structurat. Este posibil să existe încă doar sub formă de hârtie și să fie păstrate în locații fizice diferite. Captarea informației mai rapid și mai sigur nu este doar un proces mai convenabil pentru companii, prin care acestea să-și gestioneze operațiunile, dar facilitează și crearea unui mediu care abundă de informație și care oferă o cunoaștere aprofundată, relevantă și pentru misiunea de audit.
Companiile dinamice, care marchează creșterea cifrei de afaceri și cotă de piață, vor ca auditorul lor să utilizeze tehnologia. În acest mod se economisește timp și energie, se dă calitate mai mare tuturor livrabilelor, se stochează datele relevante, se furnizează actualizări precise ale progresului procesului de audit și se facilitează schimbul de informații. Acestea sunt beneficiile unei funcțiuni de audit transformată digital.